Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt cum am făcut aluatul la pizza. Eu nu mai v-am arătat, ca seară l-am făcut. Așa vreau să fac o pâine. Să încerc să văd dacă iasă pâinea cu alveole din alea, cu găuri. Am lăsat-o de aseară de la 7 până acum dimineața la 7. Am lăsat-o la frigider și acum am scos-o de vreo 2 ore. Îi afară. Uitați, ea o dospit, foarte fain o dospit. Eu acum nici nu mai o întorc numai așa și o pun în oala asta de fontă, că aici vreau să o cot. Și o las acum să-și dubleze volumul. Și după aia o pun la cuptor. Că ea încă i-a luat-o rece. Vă dați seama, de 2 ore, așa căldură am eu în casă. Acum eu asta acopăr, asta nu, mai bun și asta. O acopăr și o las și când o bag la cuptor vă arăt. Haideți, dragile mele, am vrut să tai pâinea, dar nu merge, că aluatul e foarte subțire, de să o modelez un pic, am vrut. Dar nu merge și atunci pun niște făină deasupra. Puteți să puneți pe smet, dar eu vreau să pun făină. Am încălzit cuptorul la 180 de grade. Fix la 180. Și oala fiind groasă, eu o pun jos de tot în cuptor. Deci o pun jos de tot. Și o oră ne o lăsăm. Vedem, o să vă arăt eu. Haideți să vă arăt, pâinea noastră e gata. Uitați. Vedeți? Deci nu a crescut, că e și oala mare. Acum eu o să o aburez puțin. Adică o să pun o hârtie de foc pe ea și într-o stăpel. Așa, și o aburim puțin. Și după aia o să vă arăt. Haideți, dragile mele, să tăiem pâinea. Deci o ieșit, uitați. Vedeți? Haideți să vedem cum arată. Eu zic că nu are alveole mari, dar e super. Uitați ce coajă subțire. Vedeți? Uitați ce faine. Eu zic că se merită ca să mâncăm o pâine bună. Uitați ce faină e. Fac eu poze de jos să vedeți. E ușoară, așa de faină e. Super faină. Fac o poza de jos să vedeți. Și uitați, dragile mele, așa arată și de jos. Acum bate lumina, nu știu de ce bate așa întuneric. Dar nu-i... e albă, uitați. Super arată. Și o coajă atâta de subțire la ea. Vedeți? Să o mânci cu ochii. Faină. Faină, faină. Deci asta am făcut-o... am pus făină în 600 și am pus 3 grame jumate, aproape 4 grame de drojdie. Ok. Sper să încercați rețeta. Nu pot să vă spun decât că e o bunătate de pâine. Eu astăzi am poftă de ciorbă de pui. De la mine e găină de casă. Eu am opărit-o puțin. Uitați ce grăsime are. Nu am multă. Aici am avut 2 aripi, 2 gheare, o inimă, pipotă. Și vreau să o pun, am opărit-o puțin și vreau să o pun să fiarbă, că e găină. Așa. Pun puțină sare ca să-mi arunce spuma încă o dată, dar acum mai aruncă. Așa, asta o lăsăm să fiarbă. Am fasole verde din congelator și legume la fel. Din congelator, de acolo am mai folosit eu din punga aia. Eu acum o să-mi curăț o ceapă, să-mi pregătesc. Pentru, nu fac prăjală, nu fac nimic.
Deci o fac mai sănătoasă așa. Deci eu poate ați văzut la mine că dacă fac ciorbele, le fac fără prăjală. Și am zis că hai să... Așa am avut poftă. Și am avut găină de casă de la prietena mea. Și a fost așa împărțită. Că așa mi-a dat-o gata împărțită. Și am zis că lasă că nu mă ajunge, ne ajunge nouă cât e acolo. Că mie nu atâta carnea cât gustul și dacă e cu carne de casă e mai bună, iasă mai faină ciorba de fasole. Acum eu curăț asta, le toc, dar nu le bag până aproape carnea e fiartă, că și fasolea e opărită și zarzavaturile fier foarte repede, așa că eu nu mă pregătesc să le am aici. Rapid o să pun bulion din ăla de casă, așa. O să tai ceapa. La carne n-am bag numai sare, o las să fiarbă. Acum ea nu-i bătrână, dar e găină. Știți că găinile fierb mai greu ca puii ăștia de cumpărat sau... Și puiul de casă fierbe sau se prăjește mai greu ca ăștia de cumpărat. Pentru că sunt crescuți în timp, nu sunt forțați. Chiar nu mai știam ce să gătesc, dar am avut de mult poftă de fasole verde. Na. Ăsta e becul meu, n-am ce să-i fac. Nu știu când are Costel timp să pună, pentru că nu vreau să-mi schimb hota, că e bună și numai becul și acolo cred că la contact, ori un fir, ori nu știu ce. Deci asta e meniul nostru de astăzi. Ieri ați văzut că am făcut alea. Și-au rămas numai bine și-au luat la lucru astăzi. Așa că când vine de la lucru mănâncă fasole. Ciorbă. Chiar că n-am mai făcut acum de... Cred că de vineri am avut supă de roșii. Așa cred. Și n-am mai făcut și dacă trece 2-3 zile, după cum am spus mie, îmi trebuie ceva ciorbă. Haideți că eu nu mai vă țin. Când fierbe carnea o să vă arăt eu. Haideți, dragile mele, să băgăm acum. Carnea e aproape fiartă. Băgăm ceapa cu usturoiul. Băgăm zarzavaturile astea ce le am eu aici. Doamne. Așa, și fasolea. Și lăsăm puțin să fiarbă și după aia o să băgăm, cum îi spune, bulion. Din aia ce fac eu. Dar lăsăm un pic să fiarbă. Și după aia vă arăt eu mai departe ce face cu ea. Și uitați, dragile mele, eu acum bag puțin bulion. Nu bag mult, dar bag puțin să-i dau o culoare. Și lăsăm mai departe să fiarbă. Uitați ce culoare faină. E că mi-am tăiat eu aici verdețuri. Hai să bag și o mână și acum și eu bag o mână și la final. Deci ca să dea gustul. Bun. Mi-am tăiat pătrunjel și mărar. Cățelii n-am avut în punga cu legume, că au fost legume din alea ce fac eu. Ok, o să revin eu când bag smântâna să vă arăt. Haideți, dragile mele, eu am pus aici smântână și am pus un pic de lapte, că era așa de groasă smântâna. Și
Am zis că lasă că pun și un pic de lapte. Ce mai vreau eu să pun aici? Usturoi. Așa puțin praf de usturoi, că n-am pus mult usturoi înăuntru și fasolea verde să cere usturoi. Să macin puțin piper. Așa. Acum sare o să gust eu după aia, dacă mai trebuie. O să bag o lingură de făină aici. Cam așa. Nici atâta, mai puțin. Că nu trebuie să mă fac groasă. Amestecăm bine bine. Acum luăm din ciorbă și o aducem la temperatură atât de grasă de la găina asta. O aducem la temperatura ciorbei. Și mai lăsăm un pic să fiarbă, că avem făină în smântână, știți? Puteam eu să pun și din aia de cumpărat, dar nu îmi place. Am zis măcar fac eu destul acolo, dincolo cu din aia de cumpărat. Punem mai, ca să fie cât de cât fierbinte. A fost faină găina. Cred că e suficient. Așa și o toarnă peste. Acum poate dumneavoastră faceți rântași separat, dar eu nu. Fierte și fasolea. Fasolea a fost opărită ea. Că eu când o pun în congelator o opăresc. Acum lăsăm să fiarbă. Și după aia punem verdeață ce mai avem aici. Și gata mâncărica noastră. Haideți că o să vă arăt eu finalul. Rezultatul final. Uitați ce bine arată. Deci aripa asta, uitați cât e de mare din asta de casă. A ieșit o bunătate. Sper să încercați această rețetă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!